O femeie a zis, vorbește-ne despre bucurie și tristețe. Iar el a răspuns, bucuria voastră este tristețea demascată și aceeași fântână în care se arată surâsul vostru de multe ori inundat de propriile voastre lacrimi. Și cum ar fi putut fi altfel? Pe cât mai adânc sapă suferința în ființa voastră, pe atât mai mult vă umpleți voi de bucurie. Nu este cana în care vă turnați vinul aceluiași vas ars în cuptorul olarului? Și nu e lăuta care vă alină sufletul același lemn pe care l-ați scobit cu briscile voastre? Când sunteți bucuroși, priviți adânc în inima voastră și veți găsi că numai ceea ce vă aduce întristarea, aceea vă umple și inima de bucurie. Când vă cuprinde tristețea, priviți din nou în inima voastră și veți descoperi că, într-adevăr, lacrimile voastre au fost cândva de bucurie. Unii dintre voi spun bucuria este mai de preț decât tristețea, iar alții zic, nu, tristețea este mai prețioasă decât bucuria. Dar eu vă asigur că sunt de nedespărțit. Împreună sosesc în locașul vostru. Luați aminte, și bucuria și tristețea. Și când una se așează cu voi la masă, cealaltă se cuibărește în patul vostru. Într-adevăr, voi vă cumpăniți precum talerele balanței între bucuriile și tristețile voastre. Numai când uitați de voi, de când uitați de voi înșivă, vă puteți liniști și cumpăni. Precum vistierul comorii se învoiește cu voi cât aur și cât argint îi datorați, tot astfel trebuie ca bucuria și tristețea, amândouă ale voastre, să vă exalte deopotrivă și să vă smerească deopotrivă. Tahlil Gibran, despre bucurie și tristețe.